6,2 milioane de fonduri de rezervă pentru ajutoare unice, servicii de locațiune, majorare de capital. Domnul primar, am vrut să întreb la punctul 1, 2, 5, 5, 2, prima unică cetățeană de mare, domnul primar Gheorghe Popov. Da. Este regulament, noi ne conformăm strict legii, nu putem să dăm mai mult. Asta vă se întreb, pentru că știm că eu... Este regulamentul aprobat de Consiliu, noi aici chiar nu ne... Mulți colegi, repetor la punctul 1, dacă sunt întrebări. Punctul 2, se alocă 1.068.000 de lei din supraveni format așa. Echipament de comunicare pe următoarele instituții. Grădinița de copii de Riaș, Castelul, Regina Maria, primărie de Lui. Dacă puteți să ne spuneți. Doamna Irina, merge vorba de... Dacă au apărut licitatea online de făcut ocupațiile cu copiii și mai departe, eu nu sunt specialist, așa să vă explic, dar în toate grupele să aibă internet, să aibă posibilitatea de a comunica cu părinții, matinee să transmită online, chestiile. S-au instalat utilaj la toate instituțiile. Asta a fost adresarea șefei de la instituție, recomandarea de la Ministerul Educației. Școala de arte? Școala de arte... Da, nu s-a adresat, nu... Nu, poate există posibilitatea și încercarea... Da, dacă nu trebuie acolo, atunci... Nu, nu am planificat. Aveți planificat de sursă, de sursă. Mă ție ce-am pus, avem sursă. Unde nu avem sursă, n-am pus. Unde s-a venit, dacă există? Concret nu avem suma chiar, poate că vreo anul viitor. De ce? Examinam întrebare, nu a fost solicitare din parte. Deci acum, de moment, noi avem internet în școală, cred că utilajele sau, da, cum se numesc, urmează. Da, de este, vedem, o să...
Și planificăm un buget. Dacă avem surse suplimentare după miezul 2, îți preconizăm. Acum mai... Dacă este chiar necesitatea, știu că grămițele, grupele sunt mai departe unul de altul. Noi online nu chiar... Detalit. Ne putem permite să facem așa, ori individual. Așa, punctul 2.16 din grei pentru edificarea pavilionului pentru lactare. Nu la piața agroindustrială. Noi vrem să facem o reconstrucție la o tarabă care stă în... Voi nu vreți acolo sunt condițiile puse de ANSA, da, și de noi piața se închide. Și oamenii practic nu au unde să vândă. Asta sunt condițiile puse de ANSA, dar și vreți voi asta... Și vreți să tarabă și el numai degeaba. Una sunt degeaba. Și noi trebuie să facem piața. Pentru punctul 2, stimați colegi, dacă sunt întrebări? Suplimentate nu sunt. Punctul 3, se alocă 240.000 lei de supraveniți cu urmărat. Așa, reparați accesul la curte bloc locativ, înseamnă cel bun de doar 1, reparea ecranului inteligent. Deci cu ecranul inteligent văd cum este și la punctul 5, acum să vedem ce constă, unde, care, ecranul inteligent este vorba tot despre o situație care este impusă de către autorități, inclusiv din situația pandemică. Deci se include în contextul CISC-ului, știți ce CISC-ul, da? Ișăuri, plantare. Deci odată fiecare cetățean care vine în primire, transparență, eliminarea corupției, ce nu s-a acordat adică nu odată. Și ecranul respectiv o să vină fără ca să intre la cineva, să-i spună și documente trebuie, sau să trebuie numit la ecran. În primul rând, ecranul este disponibilizat, eu nu știu, în Moldova nu am găsit și ecran. Noi acum, când am avut vizita în România, s-au propus că Strășeni, Iedin și Iedineț. Iedineț, Strășeni și Iedineț. Noi am acceptat din start, 90.000 noi le-am găsit de la Sandra Leona, care a fost donatul. Și a doua parte, donația care este intervenită de la partidul nostru, de la comunitatea mea, eu am spus că nu am posibilitate. Noi am găsit posibilitate prin intermediul donației de la Sandra Leona și inclus și cota noastră parte, de la 50, ca să putem procura acest sistem inteligent. Noi, unde e ecranul? Noi trebuie să-l duci. Caracteristica tehnică este la noi, este prezentat, dacă este necesar, putem să facem prezentare. Practic, sistemul inteligent o să ne permită ca fiecare cetățean, fără a face contactul cu responsabil din cadrul primăriei, dar pe intermediul internetului sau chiar pe intermediul ecranului respectiv inteligent, ca să se documenteze că tot ce este necesar pentru a primi unul sau altul pentru primăriei evoluției. Plus la aceasta, poate să documenteze absolut despre tot ce este necesar, despre fiecare sex în parte, despre fiecare consilier în parte, despre fiecare... Tot ce este plasat pe pagina de pe primărie, prăspătă informații scrie. Doar ca să vină să îl facă cineva de la activitate, de la lucru și toată. Ca să fie clar că sunt 3 sume alocate pentru ecranul dat. Din supravenit, din donații voluntare, și vorbi domnul primar de Alexandru Leona, și 30.000 de lor, dare în arendă încăpirilor primăriei. Dar aici este să apară probleme, nu știu eu dacă o să voteți bine, nu o să voteți, eu tot. Cum simplu, condiții sunt depuse de partenerii noștri. A doua oară, pentru că este un proiect care nu l-am câștigat. Plus la aceasta, înțeles cu partea română cu ceva, ei vor suma mai mare și eu nu sunt de acord, deci eu am spus că rămânem la suma instant care noi am convenit să potrivim. Caz contract, o să fie bine. Noi o să facem la proces, dar trebuie să mai asta. Deci, piața a crescut prețurile practic la tot, de aceea și noi nu putem. Foarte, v-am înțeles, domnul Fără, mulțumesc. 66.000 de lei de la formarea rezervă la nivelul de funcție pentru procurarea de speciale pentru transportarea deșeului. Merge vorba de sumă care a fost acumulată de la vânzarea autogrederului și avem. Noi avem și de anul trecut 500 de lei din Consiliul Raional, noi am alocat pentru altă specială și respectiv și suma asta. Da, acumulăm totuși pas cu pas, poate să ajungem la suma necesară. Autospecială? Autospecială pentru transport.
Dar noi pentru transportarea deșeurilor. Deci e pentru curățenie. Între când eu din comunală am bătit mâine. Eu stau așa. Nu, o să ajungem la dumneavoastră. Transportare de șeuri? Nu, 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 nu. Pentru curățenie. Era de tractor. Nu tractor, e un mâiator. Dați vedem cu tractorie. Un mâiator, un aspirator. Sunt tot din urmă. Da, asta sunt. Pentru că suntem aici cu speciale pentru sectorul de amânajare, așa? Îngrijirea drumurilor, spate. Îngrijirea drumurilor. Mă spune, întrebări, propune, până la vreo. Cine este pentru aprobarea decizii 0202-0202-0202? Mulțumim. Încă un moment a apărut anexa 4, să stabilim plata pentru chiria pilonilor, 10 lei, nu este în proiectul decizie, nu este... Dar unde e? Este. E prezentat? E, nu mai au avut problemă, că se prezentă, dar trebuie să informații. S-au adresat Mulțelu, da? Orange. 202, tătă, unde ce faci tătă? Da, da. 55? Nu, doar asta. 55? 202. Ce? Eu am avut o propunere. Unde ți-a chem? Să n-am bătat. Domnul Victor, 55 minute pentru... Ea ca propunere ei nu a fost spus. Așa, 55 minute? Asta la punctul 2. S-a dat, da? Da. Я справедливо, да? Я ловил его. Да, да, я справедливо. Ну и прокурор костюм и все коллективы. Я вам просто персонал оказался в окна, плечу и практики и нормати. Просто телинеж, да, окей. Двое пунктов, да? Да, вот просто суреспонсабель. Дома Елена. Да, да. Двое пунктов. Да, да. Domnul președinte, la biserică, domnul președinte, domnul primar, domnul consilierie, noi nu cădem o restanță, dar avem o comisiune de vreo 12 ani. Și cu câteva timp urmă a fost votat, adică și consiliul, cred că precedent care a fost, s-au votat 100.000 de lei la biserica Sfântă Paraschiva, care poartă și hramul orașului. Banii nu au ajuns, au fost notificate de către cancelarea de stat, fiindcă au fost, ei este și ca monument istoric, nu avem dreptul, dar trebuie cu niște avizuri. Dar avizul costă, dacă convizul urmă avizul, trebuie cheltuit vreo 2.300.000 de lei și o să merge. Acum, cred că este momentul din cauza să schimbă totalitatea acoperișul și practic e la ultima sută de metri. Dar el nu costă 100.000 de lei, costă mai mult, dar nu ajunge cu 5.000 de euro. Adică ar fi corect și normal, creștenește din partea noastră să lucrăm 100.000 de lei care a fost promisă. Ca să termine acum până în toamnă, să fie schimbat în totalitate tot acoperiul și căpurul pro, deja e vechi și vă rog frumos să țineți. Numai pentru că să ținem, dar haideți să găsăm cu domnul Tumaș cu... O să găsăm cu domnul Tumaș, să vedem unde e... La punctul 2, din supravenit. Tot la punctul 2, prin măsură încăsării supraveniei. 2 nu. Dacă merge vorba de toată. Doar din măsură încăsării. Și să fie pentru amenajarea. Punctul următor. Ca să nu se rămâne în de problemă. Ca să de stat pentru amenajare. Dacă pentru... Sau doamna Lindu. Pentru amenajare viitorului. Din sursă din sectorul de amenajare, vorbim de prima sector de amenajare, pe unul deodat, pe rândirea sursă. Să nu ne încurcăm și să fie clar, trebuie să fie introdusă în decizie. Dacă o să rămânem din sursele aprobate pentru amenajare, în sfârșit doamnă redistribuim. Dar totuși noi pentru, dacă merge vorba de biserică, trebuie să fie clar. Da, ce zice? Cum sunt de biserică? Cât au fost atunci? De la altă sursă. Nu, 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 la punctul 2 îl punem. 2-9. 2-9, da? Da.
Sus, Adam, da. Supra-inima. Dacă o să le aviem? Dacă o să le aviem, da. Eu am explicat că pe măsură în caserie, nu... Care-i suma? În cursul din... Care a fost până? Nu cum asta legea a fost înălțată două propuneri, 2.8 și 2.9, spunând că cei ce am spus, și la avocarea de 55.000 pentru păcarea costumului de ansamblu Ierobii de Mâncare și avocarea 100.000 pentru, textul așa spune corect, dar noi înțelegem că e pentru schimbarea acoperișului. Deci, dacă sunt întrebări propuneri, vă rog să le expuneți. Dacă nu sunt până la urmă, este pentru vă o să uitați. Pozitivă, și așa vă spuneți. Dacă mai sunt careva propune... Totul propune să elaborăm un manual al activității primăriei, în cursul anilor. Nu are importanță care e perioada. În momentul de chinul între unul, a fost domnul Mazare aici cu schițul Nicolae, care sunt specialist, care a elaborat o carte, consideră un an. Este foarte costisitoare, deci eu considerat să o pot să pun pe ori în dar să mă consult în urmă. Dacă este necesar să o pot să pun pe cetățenii din orașul meu. Nu. Să nu se speculeze, iar speculația sau mult, e înțeleg și partea politică, dar pe mine mi-a să nu tot ce se face pentru el. Pur și simplu este un problem atunci când noi ne deplasăm într-o localitate sau alta, durează vă rog, registru, vă rog, noi practic nu avem nimic, deci eu nu vreau să beneficiez că să fie propunerea intervenită din partea mea, că eu așa doresc, dați împreună de ce. Dacă este bine, bine, dacă nu. Și asupra conținutului manualului de semne trebuie împreună de ce. Eu îmi spun să merg pe ce am, vă dă probleme. Ca pe urmă să nu tractez cineva, vai de capul la primăria asta, iată mă, eu vă pun și câte să-mi plătesc undeva. Nu trebuie să fie un număr de exemplare și un preț, 100. Știi? Nu, e odată, de vedere că e suma mare, vreau niște 200 ceva de euro și tot costat că are unul mic. Eu nu eu să o fac pentru. Eu am spus, pur și simplu, să o punem odată cu consultarea. Eu propun noi să facem o comisie în care, sau nu știu, lasă în fiecare fracțiune cu un consulier, ne întâlnim, zvii domnul să-i spus, zvii domnul Mazare, ne așa țăm aici și să vedem. Dacă se acceptă, nu se acceptă, nu trebuie. Eu, mă rog. Trebuie să susțin orice promovare. Cum să susțin, dar speculează. N-ați văzut cum se speculează pe artiștii ăștia de ei. Eu acum îți pot spune mie. Eu... Dar noi ce nu se face? Eu vreau să se face la ce nu se face. Domnul Primar, se face ceva aici, nu se face tot ce sau cum vă trebuie consiliul la NAP și faci consiliul la NAP, voi aparată cu copii. Și pentru altă zi avem cu consiliere acolo. Eu n-am văzut nimic de aici pentru el. Iată n-am văzut. Și cine ce-am vorbit eu și m-am pus, am bătut cu o mască, așa cere el bine, eu într-o zi am zis eu tot el bine, nu la consiliul la NAP. Deci așa ea să știe ce se face acolo, care ți-e societate. Iată cum tractează. Deci eu și eu vreau să fiu transparent, să totală poftim. Eu o să fiu de un mai hâtru ca toți. Cum sunteți voi hâtri, adică? Speculează așa cum fac eu. Atât mai mult spus asta. Nu mă știați că să vă dați ceasul de muncă. Iată încă o carte pe dată care să o procurăm. Și noi tot eu cum poftim. Deci așa sunt el venit, tot ce nu vali, eu sunt retras, mă retras. Și e cu acolo mai mult. Dar să spiculez prima dată. Dar cum a să spiculez prima dată? Oamenilor. Probabil asta e mai mult personalități motori. Dacă e vorba de politica, e mai mult așa de vorba de el. El a era el. Da. I-am propus. Dar l-a venit cu dimineața să procurăm și bine, eu am spus, eu sunt retras la capitolul ăsta, eu nu cred că noi trebuie să o procurăm acum, că nu avem sus, dar dacă vreau să vă documentați, să o studiați și o să vedeți. Cred că n-am o pandemie, poate vreau să vedeți, da? Sunt de acord, de anul. Te discutați, da? Deci, propuneri suplimentare la multe perioade. Dacă e o bără, poți zic la eu în arăși.
Suplimentar este o propunere de a modifica anexă numărul 4 din decizia de aprobare a bugetului pentru singurul oborât, necesar ieri s-au adresat oră, da? De a ne stăpâne. Trasarea de cele noi pe colonii din orașul Rodic, trebuie să fie stabilită taxă, că anexă dată se numește nomenclatorul tarifelor pentru servicii prestate în contraplată de către instituțiile bugetare, da? Și adăugăm aici punctul 8, plata pentru chirie pilonilor, 10 lei lunar, un pilon. Deci, practic, asta are mai mult din primărie, noi nu avem o considerație. 10 lei lunar. 10 lei lunar. Și sunt bejuristul de lunar, ca? Ca să vedem care este partea legală. Vă dați seama că toți au agățat de legătură, noi... O să ne de fibru 8. Fibru 8, oră în jurnare în orașul lui. Clar că benefic ar fi să fie teran tot trasat, dar e spusitor. Dar respectiv, fibru 8, e spațiu. Să ne vedem un drog suplimentar. E să adaugă, să adaugă. Unde trebuie să amândoi? Este decizie. Ia ca la decizie, spune așa. Se aprobă redacție nouă, anexa 4. Da. Și la proiectul de decizie scrie anexa 6. Da. Voi adăugați pentru ședințele viitoare și după aceea? Da. 6. Și scrie, se aprobă redacție nouă, anexa 4. La proiectul de decizie scrie anexa 6. Mat să iau de comisii, ca să se întrebări propuneri. La preții 10 lei vin undeva așa ca în alt port sau noi? Da, în alt port. Să ne întrebăm. Nu, noi probabil să discutăm de un leu pe zi. Noi am discutat, am negociat cu dânsul contractul la 10 lei. Și de acord să chinti și este o taxă nici mare, nici mică. La moment avem stabilit 189 de lei pe străzile principale, respectiv după lucrările o să fie bietate. Străzile principale, respectiv străzile principale, secundare, cu act de primire predare a lucrărilor, cu anexare la contract, primirea lucrărilor și pilonilor. Și respectiv îți discută și companiei Multiel tot. Înțeles, o să încercăm și toți să-i contractăm, dar nu trebuie să avem sursuri suplimentare. Da, sunt recomandările Agenției Naționale pentru Reglementări în Energetică, să zicem, dacă îi cunoașteți. Apoi este hotărârea de guvern, este legea 28, în baza cărora se fac contracte, este modelul de contract stabilit, și modelul de respectiv el se coordonează cu părțile. Stimați colegi, se propune pentru introdus punctul 2.6, modificarea adresa numărul 4 și anume taxa pentru alimentarea pilonilor, taxa de 10 lei. Lunar. 10 lei? Da. 10 lei lunar. Da, da. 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 Per pe lună. 10 lei lunar, pe lună. Așa. Propuneți? Da. Ce este pe lună, vă să notați? Este. Pozitivul lunar. Suplimentar. La proiectul de 5.000 de lunar. Doamna, pe lună. În întregime până la vot, cu toate modificările care am discutat, cine este pentru care vreau să le dați, pozitivul meu nimic, stimați pe el, mulțumesc. Proiect de decizie 0203, cu privire la alterarea modificării de decizie 0503, cu AP,
privind aprobarea și punerea în care taxele locale. Se propun în urma consultărilor publice, modificări la punctul 11, farmacii, punctul 13, 1, obiecte de comerț pentru vânzarea produselor petroliere, 13, 2, obiecte de comerț pentru vânzarea produselor petroliere. Președinte, azi a fost că la audiență majoritatea trebuie să recomand și sunt categoric împotrivă, eu tot sunt împotrivă, eu solicit să fiți față de pe urmă. Dar n-am avut și consultări publici. Nu, am avut, eu înțeleg undeva e autoritate, trebuie să facem o analiză, să vedem. Dumnealul a pus așa, dar și numai la toți majorați. Produse alimentare sunt majorat de 3-4 ori. Toate produsele, absolut toate, costurile, practic toți sunt. Nu toți sunt impuși. Și primesc când este excitate, nu știu, probabil că da, au fost o solicitare din partea copilor. Noi am făcut-o la consultări publice, dar eu nu pot să nu iau în considerație să cădere agenților economici. Probabil că sunt lăsând pentru un an în tot, după cât e majorat de faptul, așa cum o să vedem noi. Acum, la jumătate de ani, nu știu că este corect. Asta este viziunea mea, dumneavoastră, de ce? Dar eu sunt în categorie. Nu pun că să scoatem pe ori în zi, de asta și punem tot propunerea de primare. Propun să o scoatem pe ori. Așa, noastră legii, până văd propunerea domnului primar de acest detasă de primare de zi pe ori decizii 0203, cine este pentru lucrurile să votați? Împotrivă? Abținuți? Un abținut? Pentru de a fi retras. Punctul 3. Cu privire la înfrânarea capitalului social, în școală, nu știu, primarul statut comunal de Ionie. Noi am aprobat în punctul 2, deja la schimbare. Așa. Nu ajunge suma sau care este? Nu, noi am aprobat în statutul de capitalul 95.000 de lei. Acum, conform hotărârii de guvern, atât de capital social la bani primele municipale, 5.000 de lei. Acum, dumneavoastră, au 4.195 capital statutar și noi rămânem cât mai alocăm 805 lei. Pentru a fi suma de 5.000 de lei. Numai că, doamna, e din aglacea articolul în fondul de rezervă, da? Da, 105 lei, nu e nimic. Așa. Înseamnă că majorările capitalului social din fondul de rezervă. Nu ne vedem aici la punctul de fondul de rezervă, nu ne vedem. Da, da, și aici am un text, așa, nu scrie de la articol, dar din fondul de rezervă. Unica modificare este sursa din fondul de rezervă, scrie 85 de spunta punctul 2. Suplimentar? Suplimentar nimic. Până la vot, cine este pentru cu modificare de parafitare bună, dar să-i dați. Pozitiv, mă mulțumesc. Proiectul decizie 0205 cu privire la repartizarea profitului net la întreprinderile municipale. Profitul net de 605.623 în scopul rezultatului întreprinderii. Vreau să o întoarce? Profilarea autospeciale, așa am înțeles.
Noi ne atrapăm, cum am spus, le adunăm să... Practic, noi acum și continuăm să vă mergem suma asta comparată, știți, la populație, de așa, anul trecut, la sfârșit, am lucrat noi 60, acum 100 am lucrat. Ei, cât e cât? Nu, așa cum noi scris, scopul dezvoltării întreprinderii este să dea fără lider ca șeful întreprinderii să aibă bani cu fapt străinii în loc și noi să nu întrebi indicații în care e. Sunt cheltuieli în anul trecut care i-a cheltuieli. Stimați colegi, propunem. Punem la vot și ne spuneam că vreau să votați. Pentru că majorarea capitalului social în timpul și care creața ar putea să iau ideologie. Nu, e aceeași chestie, acolo este vorba de capitalul statal în mărimii de 3.000 de lei și este necesară cu 2.000 pentru a face suma de 5.000 de lei conform hotărârii de bugetare. La fel, se iau urmă, însă îi spui, e mâine, e fondul de rețelă. Alte propuneri? Nu se. Punem la voi cine este pentru. Poștiturile de urmă, mulțumesc. Proiect decizie este autorizare la repartizarea profitului net al returnului de municipal de piață de ologie. Este vorba de Proiect decizie cu privire la aprobarea rezultatului licitației cu reducere. Aș colegi, acum o rupă cu licitația cu strigare cu reducere a autograindului. Prețul final a fost de 70.000 de lei. Cumpărătorul este 80.000 de lei. Dacă sunt îndrăgări, lucrări, sugestii, contestări nu au fost. Domnul Jolescu. Punem la vot, cine este pentru consultație? Abținuți, bădurmă, împotrivă, domnul Dugă. Mulțumim. Vreau să întrebări, domnul Dugă? Sunt întrebări? Proiect de decizie 0901 cu privire la aprobarea rezultatului licitației publice cu strigare Sprezeran orașul Rogin, sura față cu 55 de ari, prețul final 166.650 lei. Domnul Ședinte, la punctul 3, poți să cază cu nimic, poți să fie primit la participată. Se înțelegește domnul Radu Tulanu. Dar cum nu l-ați înțeles? Vă spunează-mi în fața câmerii. Că scrie, nu am niciun, absolut niciun proiect decizii care eu sunt interesat. Să știți odată și totdeauna. Și dacă o să încalc cineva, o să fie sancționat. Indiferent cine fie persoană. Și nu mă las nimic. Care e domnul? Eu nu am fost, dar fost învinuit că eu am acte de corupție la procesul. Dar pentru ce m-a scris pe mine? V-am spus, nu mă puneți pe mine. Nu acceptări decizii, domnul Rata, nu mi era contractul. Absolut nimic. Eu nu am participat la licitația respectivă. Nu îmi puneți pe mine. De atât așa apar întrebări de sate de corupție. Asta partea juridică să fie. Ceva să mai elaborat. Planul ăla de ei. La comisia juridică să fie. Cred că să nu fie pe asta. Noi vorbim de ce pe cu privire la licitația terenul suprafață de 55 de ani. Suma finală 166.650 lei. Învingător, vârra de liță. Așa am spus. Suma corespunde. Contestă? Valentin? Nu.
la comisie de pe urmă. Dacă fi născut la comisie, și să fie anunțat. Nu, înțeleg eu când a fost. 11.05, deja termenul de expirat. Cine este pentru, vă rog să vă. Pozitiv, nu vă rog să vă. Idem până în pământ. Nu vă spun. Eu am spus un pic. Asta a fost după... Proiectul de decizie cu privire la aprobarea rezultatelor licitației publice cu strigare pentru arendă. Pentru arendă preț final. Suprafața 1,99 hectare. Prețul final și cumpărător. 10.000 lei. Prețul final. Cumpărătorul este vorba de o persoană juridică, Mirasol SRL. Mirasol? Administrator Brăileanu Magdalena Mirema. Mirasol? Da. Și voi știu contactul. Mă-ți consiliu, este vorba despre arienul. S-a pronunțat cu cuvântul cumpărător. Asta e controlul executării decizii. Nu, aici a scris cumpărător, conform cuvântului. La punctul 2 scrie domnul Bărbaș de arienă. Da, da. Așa. Nu, vedeți că avem translare, da, transmitere online și oamenii prind cuvântul, vânzător, cu 10.000 de lei, în Ierovien, 2 hectare, și se încep interpretări. De asta, da, și eu să fim atenți. Da. Contractul de arendă, punctul 2 este stabilit, 10.000 lei anual. Așa, deschide foarte. Așa? Cine este pentru, vă rog să votați? Pozitivul nu vă mulțumesc. Stabilirea Academiei este celebrațional pentru anul de studii. Așa. La studenția, conform tabelului, se propune de a stabili categoriile de studii după cum urmează. Școala de arte, categoria 3, grădința numărul 1, categoria 3, grădința numărul 3, categoria 5 și grădința numărul 5, categoria 3. Independența de numărul de grupe, iar la școala de arte, independența de numărul de grupe. Independența de numărul de grupe. Așa. Da. Conform cine este pentru, vă rog să votați. Pozitivul nu vă mulțumesc. Așa, proiect decizie 0211, cu privire la aprobarea lecții pentru instruirea copiilor la școala de artă. Deci, spuneți că ești ca și în alți ani? Nu, este ca și în alți ani, dar noi mulți ani, mai bine de 6 ani, n-am schimbat taxa, n-am făcut nimic și din această cauză suntem într-un deficit de buget. Și este calculat, de fapt, un elev în școala de arte, taxa trebuie să fie 324. Nu mai mare. Nu mai mare, 326 de lei. Asta ar fi acei 20% din buget, așa cum este regulamentul. Și acum, vedeți cifra care este acolo, este maximal. Dar noi aici o să vedem independență și de numărul de copii. Asta vreau să întreb. Da, dacă să majorați prețul, n-ați aveți risc să fie mai puțin. E riscul, dar noi suntem într-un minus mare. Doamna Elena cunoaște, deci toată lumea cunoaște situația noastră. Dacă bugetul este format, deci este 20% și până acum, 6 ani, că s-au plătit 14%. Deci gaura asta este una... Da. Jumătate de milion, noi... Eu am vrut și eu să punem în discuție, pentru că, ținând cont că situația pandemică și opinia dumneavoastră, domnul primar, de a compensa din bugetul localității, să vedem ca să nu punem la bătaie buzunarele persoanelor fizice, dar e o parte legală să fie respectată. Dacă se respectă partea legală, care e respectat, compensăm, haideți să compensăm. Care se poate? Pentru că decalajul ăsta e mai ușor. E mai ușor. 80 de lei e mai ușor, da. Și dacă ai un copil, nu rog. Exact, da. Sunt și cu 2 și cu 3 copii, da. Da?
poate inițial nu ridicăm la 80 și căutăm soluția prin ședința ulterioară de compensare. Dar eu nu poate e normal. Dacă se respectă și noi avem dreptul, să găsim sus. Noi suntem fondatori. Deci fondatorul întotdeauna poate interveni în plus. Da, sau la care ne mulțumărim acum. Am stat la mulțumărim. Nu putem noi asta, instituția data viitoare de modificare. Nu. Asta vine în prețul de anul trecut. Și data viitoare le modificăm sau căutăm sursă de recuperire. Nu, poate noi să menționăm că taxa atâta trebuie să fie și atunci să vedem cum găsim surse să compensăm. Dar mai bine dați în viață, eu trebuie să găsim. Daniel, ședința viitoare. Sau poate o să poate o altă taxă. Noi trebuie să avem decizia la 1 septembrie, propune altă taxă, nu 300 și 350 maxim. Dar să stătem atunci, dar să fie o decizie. Asta noi putem modifica ulterior, dacă apar careva. Altă taxă să aibă o amintire mai mică? Mai mică. Un pic mai puțină. Până la 1 septembrie noi reușim să examinăm situația financiară și să compensăm dacă este necesar. O seamănă la 320 la artă teatrală, chitară, piano. Poate punem 300 și grupele 280. Da, așa am spus și eu. Toți care au fost cu 250 trecem la 300 și toți care au fost cu 220 trecem la 280. Doamna director, pentru mine este important părinții să nu sunt problema asta. Dacă o să sunt, o să primiți voi de la mine. Domnule, mă revine toată lumea să simte. Nu mă interesează ce scriu în socializare. Eu sunt primar. Eu mă rez oameni și eu o să fac așa cum vor oamenii, dar nu cum vrea cineva. Și am spus, dacă noi putem compensa, noi dați compensăm. Consiliul ne susține, eu le mulțumesc. Haideți să mergem într-adevăr să întrebăm o situație. Am avut un an destul de complicat. Termenul aprobării deciziei, stabilită legislație. Până la 1 septembrie să trebuie să avem... Dacă să avem o ședință până la 3 septembrie... Eu propun cum o spun ei, dacă așa e ok, cum spuneți, nu o să apară. Dar dacă apar probleme, o să apară. Poate noi facem în felul următor. Diferența este de 6%. Cu diferența este de 6%. Dacă putem să compensăm, este 6%. Sau măcar 5%. Atunci noi putem rămâne cu taxa asta. Nu, poate să spun la nimic concret, că merge vorba de anul de învățământ. Se știe. Trebuie să aprobăm. Cine trebuie să-i aprobăm? 21-22. Pentru anul 2022 ar fi și cifră de control. Se începe vacanța. Vacanță, hai să mai zic activitatea. Vacanță nu poate. În mielul caselor anului de ținut. Nu mai nouă până poate. Nu mai nouă până poate. Nu, așa că mi se repoziție 25 activitatea. Astăzi 15%. Noi trebuie măcar să ajungem la 15%. Bine, propuneți care. Haideți să avem un consens larg. Toți ajungem la un numitor comun. Noi înțelegem foarte bine. Scumpirile nu o să ducă la bine. Noi avem nevoie de copii să frecventeze școala de arte. Și alte secții de sport, de alte lucruri care sunt importante pentru ei. Haideți să o facem treptat. În fiecare an câte puțin ca să nu fie atât de simțitoare. Și dacă noi îți găsim surse de venit suplimentare și împreună primărie, vom discuta, să compensăm cumva toate lucrurile date ca să nu fie atât de simțitoare pentru familie cu mulți copii sau cei care nu au la școală puțin. Asta și pentru cadrele de tare și pentru profesori, pentru școală este un risc. Dacă nu avem copii, suntem și noi. Dar noi, dacă ne asumăm compensațiile, da, atunci dați prețurile să nu le ridicăm. Din contra, noi poate le coborâm. Iată, dacă facem. Și să vină mai mulți copii. Dacă noi ne asumăm răspunderea, să cheltuim undeva, să le mărmurăm. Asta e ideea. Okay. Nu umple copiii pe drum, dar mai bine să fie atrasă în ceva. Dar cu taxele mari, atunci noi fugărim și rămânem cine? Absolut. Rămânem noi și cu voi, nu știu, doamna. Este încă un moment, totuși ne adresăm la Consiliul Raional, că sunt 30% de ele. Ceva contribuie Consiliul Raional pentru întreținere. Dacă întrebați-o pe Vecislav, ce l-a reflectat pe neoncelul? El reflectă și l-a interesat pe dânsul. De data și-i pus că el îi plătit din cineva și eu știu cine îi plătit. Eu am născut la suprafață, atunci ați bază de bine. Bine, dar și eu sunt impună în situație că... Dar asta-i cu ei, nu mai spune lecuri, doamne, de la școală, tot nu-i oamenii, tot ce-i oamenii. Așa, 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 așa,
2 lei. Ganska, molești, pe tine îți dai jos, e mai ieftin. Dar compensare, cât tu dai 3 euro? Păi ia, dar eu despre asta vorbesc. Daniela, 220 până la acordeon. Deci la 250 ești lăsăm nivelul nemodificat. În 3 luni de zile instituția noastră nu dispare nicăieri. Lăsăm la situație, pentru că situația financiară fiecare familie e precară. Noi în anul ăsta și în anul viitor o să trebuie să scoatem din buget, de la construcții capitale și să susținem populația noastră. Și mai ales copiii. Și noi să construim un drum, noi să tragem o rețea de canalizare pe o stradă, dar să compensăm pentru copii, că este viitorul nostru. Susținem. De asta noi să depunem eforturi în 3 luni să clarificăm acoperirea financiară, resursele suplimentare și da, să mergem înainte. Care a fost... Dar doamna director trebuie să ne aducă toate riscurile. Eu am zis până la punctul 1.5 prețul taxă a fost de 220. Așa. La chitară și pian 250. 250. Da. Da. Teatru a fost 300. Așa. Da, trebuie să cobărăm și teatru, pentru că la anul de scoate... Că te-am sus, suspensă analiza, că așa are suma. Ne-am pus de oră să gândim strategii la Consiliul și... La următoare și noi să trecem, o să avem că inițial la aprobare bugetului, eu vedeam că jumătate de milion am deficit la școala de arte. Având în vedere că au fost situație și online și au fost unele economie la resurse și la o să fie de anul, o să vedem mai complet. Eu sunt sigur că joar la ecranul nu este. Nu, niciun obiect nu este. Trei copii au lăsat la școala de arte și eu cred foarte bine. Mă spuneți, din cauza pandemiei, ce a fost? În toate riscurile care există, noi să căutăm consilierul primăriei, sursă de venit pentru compensare, dar venim cu propunerea către colegii noștri din Consiliul ca taxa să rămână neschimbată. Ulterior o să discutăm, dar cred că o să rămână neschimbată pentru că cumva să susținem în utilitatea zilei. Mați colegi și membrii comisiei, propunerea a fost de a lăsa taxe neschimbate pentru tot programul 2019. Vă rog să susțineți cine este pentru să votați. Pozitivul la mine, mulțumesc. Am luat cunoștință mai jos? Da, în rest, e cum eu sunt și la asta, ce vreți cu doi copii, așa cum așa, tu ai experiență. Vă mulțumim, a fost o problemă. Așa. Cu privire la acordarea scutirii de plată urmală pentru întreținerea copiilor în instituții de școlare. Doar o singură persoană. Asta e scrisă pe mama în fărțare. Da. Am înțeles. Și suplimentar. Doamna de scrimar, nu aveți alt cerit? Nu, poate e suplimentar. Nu, noi am trecut așa de asta. Asta a fost o situație de Până la vot, cine este pentru? Vă rog să votați. Pozitivul meu. Cu privire la transmiterea mijloacelor fixe. Se transmit pe petele. Este vreodată poliția lui. Cameră, video, fibră, cutie, bot, jipon, terminal. Care se domnul? Deci primar, să domnul primar. Vedeți camerele că noi le-am instalat acum, noi le indem în întrau invers și gestionăm, v-am spus că avem în urmări, dar nu e problema în comprare, noi nu avem dreptul să fim operatori de dat caracter personal. Fie ce am fost avertizat, clar că noi nu vrem. Dar să încălcăm dreptul de libertăți în noi, atunci când apare o secvență vă stea, lasă răspunsul că avem în partea tot. Cred că așa e corect, că nu merge și te intentează și posare, pic doar primărie. Și acum, o preconizat, dar nu preconizat, noi este camerele care au solicitat cum e inspectoratul de poliție, la întrările în fiecare oraș, ca să fie împăsare pe o cameră, avem foarte multe lucruri, avem foarte multe infracții, noi avem clinică, să se lășească. E o fie de lucru, pot și ei autorizată. De ce? E autorizată, dar noi dăm ca să nu...
Eu cred că noi trebuie să avem mai multe creveri și nu trebuie să ne lasă în consiliere. Da, dar problema asta cu datele cartea personală este într-o situație dificilă. Și de aceea primăriile nici nu pot să instaleze aceste camere. Pentru că legislația lasă multe goluri. Atunci primarii răspund pentru nimic și nu plăcă dosare penale pe toate instanțele, atunci când practic primăria nu are nimic. De aceea noi și le-am dat. Și data trecut, noi în 2016, dar ținut, ne-am dat toate în proprietar. Care la cer propunță. Și acum vedem pe care le instalăm acum. Mă scolesc, cum e tot ce este pentru voi să votați. Pozitiv, mulțumesc. Proiect decis cu privire la scutire de plată pentru rezervarea locului în șantierul nou în orașul Elegeni, strada Vire. Domnul Munceanu Lăducă permet cu cerere de discutit pentru două locul nou de șanță de la. Eu le tine, nu-i păstrăiază și le tine. Că am înțeles. Vorba clasică. Ne mai să nu stai nimic. Să schimb, să scopiez materialele, măcar locurile să rămâie. Să rezbeți. Noi îl scutim, nu este problema. Scutit, că dumneavoastră vrem în următorul chiar la care e jos. Toți împreună și nu, iarăși, nu mă implic, a spune iarăși, a să vină tot sectorul cealaltă, să domnul primar iarăși se implică în activitatea cimitirului și o limpa. De ce? Dacă am ajuns la cimitir, să împărțăm locurile. Avem locurile de vandătoare pe mine. Trebuie să fie liber, transparent, fiecare să... Eu, de exemplu, aș vrea să ne arăt în mic, eu ne-am ales un loc în cimitir sau un loc parc, fie prioritate pentru mine. Eu am fost și am să fiu exemplu, toți chiar nu mă implic. Mă rog, cine dorește, lăsați. Deci, ce domnul Munceanu vrei acolo, urmează și vreau să decizi eu acolo. Sectorul 4 a fost transmis către gestiunea părinților, da? Da, noi atunci am convenit că sunteți coordonat cu dumneavoastră și eu așa și-am spus, coordonat un pic cu părintele Iuric. Și pe urmă a venit și de comitet, dar accept, nu apare iarăși dirigentul direct, eu nu știu. Eu vreau să fiu corect. La fi din simplu părinții. Spune-mă, cine este pentru vaccinare? Trei pentru, abținuți? Doi abținuți, încă primiți. Oricum dumneavoastră nu o să se grăbească, chiar dacă și-ați votat. Străiască mai mult, înseamnă că... Fiecare dată eu trebuie să te vină, dar nu vreau. M-ați colegi, suplimentar, noi nu avem nimic. Doamna Călin? Doar asta. Da, și eu sunt colegi, dacă permiți ca să încheie, încă o dată de rog, în procesul de parlamentare, că eu să mă stăr în jos, nu mă întreb, Consiliu, pentru că sunt mă rog, o să fie acceptat, nu fie acceptat, și vă asigur că eu mă pădut, nu mă implic nici într-o acțiune. Și ca să știți de anul întru de clar, eu mai mult nu particip, lăsați-mă pe depsat. Până și excuză doamna Natalia, drăguța, eu nu particip nici la licitație și la achiziție. Până și excluzia. Eu m-am incriminat în acte de corupție. Dacă sunt acte de corupție, am contravenit la din doi, mai chemați încă o dată și Procuratura, și Centrul Național, toate organele drept, lăsați-mă verifici, dar eu cred că așa nu corect. În primul rând, ei e funcționat public, nu trebuie să permit asemenea situație. Eu am ieșit atunci, de ce eu am fost semnul ceea ce a trecut prin licitație, pentru că eu l-am practic încatat. Corect, ilegal, nu ilegal, lăsați instanța să fie, eu nu mă mai implic. De azi înainte să nu veniți, vă rog, la mine, vă rog, mult, aveți o întrebare sau altă. Eu, la licitație, mă mult, faceți și pronunțeți și pronunțeați. Atât am avut de declarat, toate declarate mi-am lucrat. Vreau, poftim la SPAC, alegeți un alt președinte, dar trebuie să termină. Și nu lăsați, vin de spate pământul, cum doriți, nu vreți, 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 nu